suntem la alte ghițitori. Deci, stați, pun power, pentru că știu răspuns aici e tata. Știu că tata, n-a pe orlo. Deci, uitați. Ion, papă, și mama. Deci, că e puternic. Am zis să stau un pupic. Și uitați copilul care stă vafa, nu știu de ce, dar stă. Timpul s-a scurs, persoanele sunt aici. Vezi cât de simplu a fost? Un grup de copii a decis să intre într-o casă bântuită. Când s-a apropiat de ușă, unul dintre ei nu a vrut să intre înăuntru și a decis să rămână afară. Gândește-te și răspunde, ce oare l-a speriat atât de tare? Răspuns. Când s-a apropiat de casă, cel mai atent dintre prieteni a observat că prin zonă se aflau niște urme, iar toate aceste urme duceau în casă, dar urmele spre partea opusă nu sunt. Se pare că cineva sau ceva a intrat în casă și nu a ieșit de acolo încă. În casă a avut loc o crimă. Una dintre cele 5 persoane care trăiau acolo a găsit cadavrul în pat. După ceva timp apare și detectivul nostru. Acolo avem 4 suspecți. Polițistul i-a întrebat pe fiecare în parte ce făceau în timpul actului și la fel i-a rugat să întindă mâinile. Primul a spus că în tot acest timp era în sufragerie. Al doilea a spus că a fost până la poștă. Al treilea povestește că în ultimele 3 ore a înnotat în piscină, iar al patrulea a spus că tundea gazonul. Detectivul și-a dat seama cine este criminalul. Cine este ucigașul și de ce? Răspuns. Păi dacă stai mult în apă, se încălzește pielea mâinilor, ceea ce înseamnă că al treilea tip minte. Analizează imaginea și spune-mi cine este mama copilului. Dacă ți-ai dat seama cine este mama lui, lasă un comentariu. Stați! Brian. Scrie pe el. Zici că e o păpușă, că știți că păpușă așa numele marca. Nu, nu știu. Hai să dau să merg. Pe băiat îl cheamă Brain, iar mama lui are inițiala numelui pe picior, litera B. Acesta a fost episodul de azi. Îți mulțumesc că ești alături de mine. Că noi mai putem. Ce mai trebuie, dar nu pot. Dacă ai fi un animal, ce animal crezi că ai fi? Această întrebare este de fapt un test de personalitate pe care îl folosesc psihologii din întreaga lume pentru a descoperi detalii neconștientizate despre sinele nostru. Tu ce animal crezi că ai fi fost? Răspunde la aceste 10 întrebări și vei afla răspunsul. Faceți și voi în asta în același timp ca să vedeți ce animal sunt dacă sunt. Ce trebuie să faci este să
fost. Răspunde la aceste 10 întrebări și vei afla răspunsul. Fiecare întrebare are 5 variante de răspuns și fiecare variantă are un punctaj. Tot ce trebuie să faci este să ții minte punctele de la fiecare variantă. La sfârșit le vom aduna și vom vedea ce animal ai fi fost în funcție de punctajul obținut de tine. Poți pune pauză la videoclip dacă tu crezi că ai nevoie. Ești gata? Prima întrebare. Ce îți place să faci în timpul liber? Să ieși afară în pădure, să ieși cu prietenii tăi, să te relaxezi cu familia, să muncești sau să stai singur, să citești sau să te joci pe calculator. Deci eu sincer, nu, că sunt copii și corona asta și n-ai voie să ieși afară. Tata nu, că el merge, porcul eu nu vrea, mama nu, să muncești și să stai singur. Eu nu muncesc, dar eu nu vreau să stau singur. Eu vreau să mă joc pe calculator, asta. Sau pe telefon, că am telefon mai mult. Nu știu să umblu eu mai bine pe calculator, dar asta e. Pe telefon. Acestea sunt punctele. Ține minte punctele tale. În numărul 2. Cum acționezi în prezența? Stați. Pun pe pagă că vreau să scriu punctele. Scrieți voi. Că mi l-am scris. Scrieți-le și voi pe ale voastre. Întrebarea numărul 2. Cum acționezi în prezența persoanei iubite? Deschizi o conversație, încerci să glumești, zâmbești, încerci să pari o persoană misterioasă sau discutați despre ce vă place. Eu dacă așa acum aș fi mare și aș avea unul, eu aș alege... Eu discutat despre ce îmi place, pentru că așa sunt eu. Acestea sunt punctele pentru 50 fiecare de variantă. puncte! Chiar eu nu știam, că n-am văzut niciodată acest video. Eu le scriu. Ce unde zgomotul ăsta, continuă. Întrebarea numărul 3. Care din aceste variante te reprezintă? Râzi când o persoană cade, dormi după ce sună alarma, întârzi la întâlniri, preferi să stai cu prietenii sau uiți ce misiune ai? Eu uit ce misiune am. Că când eu vreau să fac ceva, îi spun repede la mama: asta trebuie să fac, să face. Acestea sunt punctele pentru fiecare variantă. Tu ce simți Stai. că ai mai dezvoltat? Gustul, păzul? Am uitat, trebuia să scriu 40, am greșit, că mă grăbeam. Mă grăbeam ca să nu mă treacă la următorul răspuns. Mirosul, atingerea sau auzul? Gustul, văzul, mirosul, atingerea, auzul. Eu sunt mai mult cu gustul, că eu sunt cu gustul, nu cu mirosul. Acestea sunt punctele pentru 40 variantă. de puncte. Ține minte Atingerea, dacă ating ceva nevăzut, eu repede l-arunc de frică, pe jos. Și ce, că eu băut o răziță, eu l-arunc. Eu mai mult gustul, că gustul te asigură mai mult. Deci 40 de puncte. Da, asta e bine. Aia e publicitatea de la televizor, n-am băgat să seamă. Eu mă te telefon. Întrebarea numărul 5. Care este cel mai prost viciu al tău? Te interesează alte persoane? Ești dezordonat? Ești leneș? Ești agresiv? Te superi prea repede? Te super prea repede. Eu cu Mariana, eu cel puțin eu m-am supărat foarte repede. Când am auzit ceva, gata, m-am supărat, m-am Acestea plâns. sunt punctele pentru fiecare variantă. 40 de Ce superputere ți-ar plăcea să ai? Să fii invizibil, să te teleportezi, să ai o super viteză, să fii puternic, forțos sau să citești gândurile oamenilor?
Îmi place să citesc gândurile, forță mare, super viteză, teleportare invizibil. Mai mult teleportare pentru că nu trebuie tu să-ți miști picioarele, mai bine te teleportezi tu ca te-ai teleportat. Întrebarea numărul 7. 4. Ce carieră vrei să ai? Am uitat numărul. Ce era? Acestea sunt punctele pentru fiecare variantă. 10 puncte, ok. Întrebarea numărul 7. Ce carieră vrei să ai? Artist, profesor, inginer, astronaut sau model? Model. Aș vrea să fiu model. Și un pic artist, și profesor. Inginer, nu știu, astronaut, mi-e frică de înălțime. Nu. Acestea sunt punctele pentru fiecare Eu variantă. 40, model, că... Punctele tale. Unde ți-ar plăcea să mergi în timpul tău liber? La muzeu, la cumpărături, în laborator, într-o galerie de artă sau la un meci de fotbal? La muzeu nu-mi place, la cumpărături nu-mi place nici gând că-s mică. La laborator nu știu ce cu chestia asta. Într-o galerie de artă nu. La meci de fotbal și fată nu-mi place fotbalul. Acestea sunt punctele pentru La puncte. Care este punctul tău forte? Sunt puternic, sunt imprevizibil, sunt rapid, mă adaptez repede sau mă concentrez? Nu știu puternică. Slăbuță așa, slăbuță, la mâini toate. Și rapid. Așa când eram mică eram un fulger, de rapid fugeam ca un fulger. Pentru fiecare variantă. Aleg 40 că așa era mică. Tău preferat? Toamna, iarna, vara, primăvara sau nu ești decis? Iarna și vara, pentru că vara e cald, nu ți se întâmplă nimic mai am timp. Și iarna pentru că te bați cu zăpadă și faci oameni de zăpadă. Aleg vara. Acestea sunt punctele pentru Oh, fiecare vara. variantă. 50 de puncte. Acum adună-ți toate punctele pentru că trebuie să vedem răspunsul. Dacă ai obținut între 100 și 160 de puncte, un elefant se potrivește cu personalitatea ta. Ești rece și relaxat. Îți place să iei viața la pas și nu te stresezi când vine vorba de chestii minore. Nu știu. Dacă ai obținut între 170 și 250 de puncte, ai caracterul unei bufnițe. Da, ești o persoană mult prea deșteaptă pentru vârsta ta. Ai o perspectivă care te lasă întotdeauna să vezi lucrurile mai bine. Dacă ai obținut între 260 și 330 de puncte, ești un ursuleț panda. Ești o persoană loială, câteodată puțin răutăcioasă, ce drept, dar nu vrei să faci rău la nimeni. Poate ești o persoană leneșă, dar ești o persoană activă când vrei tu. Eu sunt un ursuleț Dacă ai panda. obținut între 340 și 420 de puncte, ai un caracter de lup. Ești o persoană liniștită, misterioasă, dar și curajoasă. Ești loial și îți iubești familia. Oamenii nu te înțeleg, dar pe tine nu te interesează asta. Nu. Dacă ai obținut între 430 și 500 de puncte, ai un caracter de tigru. Ești o persoană puternică, atât mental cât și psihic. Ești o persoană competitivă, care nu ar spune nu unei provocări. Tu ce animal ești? Nu uita Panda. să lași un comentariu să știm și noi cu ce animal te Eu mă potrivești. supăr repede sau ce-au Am spus. câțiva dintre abonații care m-au solicitat în videoclipul anterior. Apoi ăsta e enervant. E enervant. Lasă. La unii nici ingarul ne l-ai dat și tot l-ai pus. Cred că atât a fost. Bye!